securici. Bun venit la Starea Nației, eu sunt Dragoș Pătraru, gazda dumneavoastră. Haideți, haideți, că pe asta o mai avem, să închidem și noi săptămâna și să plecăm acasă și să stăm în casă, că uite, e nenorocire, circulă dementul ăsta de virus cu o viteză. Vom vorbi imediat și despre asta. Urania Cremene, adică Super Neni, vine în această seară la Tâlc Toc și începând de sâmbătă cu emisiunea Super Neni aici, la Prima TV. E, cum vă spuneam și zilele trecute... N-ai, ce să, chiar nu mai avem nicio scuză acum. Știm deja de 2 luni că va veni tulpina asta britanică. Ne-au zis toți, ne-au desenat ca la proști, așa, cât de repede se răspândește. Cât e de păcătoasă, nu? Cunosc oameni care au respectat cu sfințenie toate măsurile de siguranță. N-au ieșit decât atunci când chiar au fost nevoiți, n-au folosit transportul în comun, au evitat spațiile aglomerate, au lucrat de acasă și... tot s-au pricopsit cu virusul. Deci, mai ales cei care vă știți cu comorbidități, situația e mult mai gravă acum, pentru că suntem cu ATI-urile pline peste tot. Și ne bubuie și căpățânile, că am ajuns cu toții la capătul nervilor, ca să zic așa. Să nu ne ascundem după deget, după acel deget pe care ni-l arată autoritățile zi de zi. Nu ăsta. Cum era Gheorghiță? Selecție naturală sau cum îi zicea? Vedeți, este o competiție naturală. Da, așa mă, mersi, competiție naturală, tati. Doamne, mi se pare incredibil că acest om mai e în funcție după o asemenea afirmație. Doar în România se poate întâmpla așa ceva. Dacă mâine iese Gheorghiță și spune cu fața aia lui de poker și ca să dăm mai bine la cifre, la statistici, am decis să-i omorâm pe cei pe care n-apucăm să-i vaccinăm, cred că n-ar comenta nimeni nimic. Mama e? Ce-a zis frumos ăla în uniformă? Că-i competiție naturală, mama e, cu vaccinul. Am înțeles. Da, am înțeles. Frumos mai e în uniformă aia. Să nu le facă mama aia. Și ce i-aș face de la... Lasă, mama e. N-ai ceva pe foc? Vai, bine că mi-ai mințit, mă duc. Hai, sărut mâna. Da, deci lucrurile par simple azi. E ca în seria aia de filme cu Liam Neeson, Taken 1, 2, 3. Știi că la un moment dat vei fi luat. Așa suntem noi acum cu noua tulpină. Știm ce urmează. Întrebarea e, avem un plan? Când ne săltați, bă, băieți? Când ne închideți? Vom vedea. Haideți să vedem cum va merge această lună. A, știm, noi suntem proști, da, că nu ne protejăm, ne-ați zis de ne-am săturat. Proști, leneși, neproductivi, femeile noastre spanarame, ne-ați zis-o de ne-a ieșit pe nas. Dar voi, voi cum sunteți? A? Ăștia, performanții, competenții. Ați închis teatrele și trăiți cu impresia că ați luat cine știe ce măsură? Ați închis restaurantele care oricum erau pe supraviețuire, dar nu sunteți în stare să țineți o disciplină minimă la munte? Testările în școli? Zero, tati, zero. Și vă întrebați, dom'le, dar cine transmite? Nu, școlile nu trebuie închise, nu asta zic, dar trebuie testat în școli, masiv. În Anglia, spre exemplu, se fac 2-3 testări pe săptămână pentru fiecare copil. Voi, competenții lupește, care probabil ne veți închide din nou, voi nu testați pe nimeni, zero. Mă, cât să vă mai suportăm atât de cretini? Vă zic toți, bă, testați! Da, da, nimic, mă, voi nu, voi sunteți altfel. Problema este mai gravă de atât. Da, normal că e mai gravă. Ca să ne facem o idee, noi avem, deci, peste 6.000 de cazuri noi pe zi, testând sub 40.000 de oameni, corect? Corect. Știți câte cazuri are Anglia pe zi? 5.000, tati. Din câte testări? 1.000.000 de testări. Și atunci despre ce mai vorbim? Nu mai spun că englezii au vaccinat ca la nebuni, 25 de milioane de vaccinuri făcute. Și încă ceva, cel mai important, în ianuarie Anglia avea 1.000 de morți pe zi. 1.000 de morți pe zi. Acum sunt la 100 englezii. Din ianuarie până în martie, da? Apoi știm noi oare câți bătrâni am vaccinat? Am dat drumul la etapa a treia, da? Dar câte persoane cu boli cronice am vaccinat?
De unde să știm, mă? Că noi nu știm câte persoane cu boli cronice avem în țară. Mă rog, nici nu ne-ar folosi să știm, nu? Adică România e țara în care am toată lumea e cumva pe moarte. Pe mie să-mi dai un tratament să pot fuma, să pot bea, să pot cânta, să pot dansa. Noi am dat drumul la liber la vaccinare, dar habar n-avem câți din grupele de risc s-au vaccinat. Cum e asta? Vorba lui Gheorghiță, mâncaia șchipiul lui. Acum să mai lăsăm, domne, și natura să lucreze, nu, Ghițane? Dar de ce mi-e ciudă? Nu că ne închideți neapărat din nou, ci că de fiecare dată valul care a venit a ajuns la noi după aproape 2 luni după ce a ajuns la alții. Iar voi? Nicio măsură, frate, nimic. De fiecare dată a stat cu fundul în baltă și v-ați întrebat Oare de cine e atât de frig la ouțe? Dă proști, ce sunteți, mă, de-aia? Mamă, și măsura aia, cu închiderea de la 23 la 22, hai de mine! Părerea mea e că mergea chiar un 21, 36 și 24 de secunde. Deci umileam pandemia, tată, eu dădeam la temelie. Uite, vezi, iar mă ia la mișto. Vă jur, mi-e atât de greu să vorbesc despre acest subiect, dar cred că nu omorâm pe nimeni punând niște întrebări. Cum ar fi? De când? Cum? În ce condiții mai exact se face treaba asta cu legatul pacienților de pat? Care-i protocolul? Cine dă aprobarea pentru așa ceva? Cred că e de datoria unor medici să ne lumineze puțin. Tocmai pentru că se adună foarte multe mărturii despre un fel de infern, dacă mă întrebați pe mine. Și ar fi oribil din partea mea să mă refer aici la doctorii care îi leagă pe oameni, doctorii care îi sedează pe pacienți, lăsând impresia că ar fi un fenomen, o practică la ordinea zilei. Dar... Și atunci, tocmai de aceea, e nevoie de niște explicații, nu? Și strici, fetelor, doamnelor, veniți că am făcut febră, n-am aia, n-am nimic... Nimeni nu te bagă în seamă. Oamenii mor cu zile, ca la cimitir. Nimeni nu răspunde. Eu la toți pacienții care au fost legați și strânși, foarte strânși, n-am văzut decât mâini umflate, edeme la picioare. Vai, nu mai pot, mamă, nu mai pot și mă rupe de spate. M-am țipat ca în cură de șar. Medicii, personalul medical ar trebui să înțeleagă faptul ăsta simplu. Noi, cetățenii, când auzim despre oameni legați de pat, despre oameni sedați și legați, despre copii care spun că părinții sau bunicii lor au murit legați de pat, conștienți, urlând ca cineva să le vină în ajutor, ei bine, nu doar ne îngrozim. Problema e alta, e mult mai gravă. Speriați, traumatizați de ceea ce am văzut sau am auzit de la apropiați că au pățit în spitale, vom lua deciziile cele mai proaste pentru sănătatea noastră. Adică vom ignora simptomele unor boli, vom evita să ne facem analize, vom căuta pe Google și ne vom cumpăra noi ce medicamente credem, toate astea urmând să ne aducă la spital atunci când probabil e prea târziu. Vreți să se întâmple asta? Aveți vreun plan în sensul ăsta? Nu cred, mă rog, îmi place să cred că nu. Deci, vorbiți, mă, cu noi. Acuzații grave de malpraxis la Spitalul Județean din Constanța. Ce-mi zicea Amalia, nu mi-aduc apă, mor de sete. Și eu urma să sun la secție și să vorbesc direct cu doamnele asistente. Și în acel moment ele s-au revoltat. Cum își permite să-mi arunce cu mâncarea de pe jos? Pentru că pur și știi ce a deranjat-o, că ai sunat mama și le-ai spus să-mi aducă apă. Domnul expert legist ne-a spus că prezenta urme de violență, dar și urme de legare de la mâini. Ți-o cam ia motorașul pe câmpii când auzi de-astea, nu? Și nu că stai, domne, că e un caz izolat, că nu. Tratamentul pacienților în spitalele din România, conduse de o mafie foarte bine pusă la punct, nu mai este un secret pentru nimeni. Nu dai ce trebuie, unde trebuie și când trebuie, ești lăsat să mori, să te chinui, nu ți se dă un pahar cu apă.
Haideți, haideți, că m-am săturat și de virginii și de îngerii și de eroii din sănătate. Nu zic că nu sunt medici foarte buni, care nu cer șpagă, sunt foarte empatici. Nu zic că nu sunt eroi acolo, în adevăratul sens al cuvântului. Sunt chiar mulți, dar noi într-o societate judecăm cu percepții. Iar percepția publică dominantă este că spitalele dăunează grav sănătății, buzunarelor și demnității umane. Oameni buni, mie la dita mai spitalul Floreasca din capitală, pentru că nu m-am prins că e ca la curve și trebuie să dau bani înainte de o operație care nici n-a reușit, anestezista mi-a spus că păream inteligent când mi-a explicat procedura. Ăla era probabil momentul în care eu trebuia să dau. Apoi a intrat un mare profesor în salon, a dat ușa de perete și a zis: bă, tu ai bani la tine? Da, zic eu speriat, cum ești la spital înainte de o operație. Cât? 2500 de lei, zic eu. Dă-i încoa, spune profesorul. I-a luat, a băgat 2000 într-un buzunar, 500 celălalt și s-a cărat. Și sunt mii de astfel de cazuri zilnic în toată țara. Haideți, bă, să nu ne mai prefacem că nu știm despre ce e vorba în sistem. Ei cer, noi dăm, că dacă nu dăm, murim. Revenind la episodul de la Constanța, ce să mai zici când managerul spitalului iese și spune asta? Decât să se defenestreze, să sară pe geam cineva, cum am mai avut din păcate cazuri, cred că este mai bine să o condiționez contrar voinței. Ei, hai că ai dat o palmă la rahat cu limbajul ăsta elevat, bosule. Defenestrează, contenționezi, mă, ești nebun? Ai avut ca profesor de limba română un storcător de fructe? Un prăjitor de pâine? Cu ce fierătanie ai învățat să vorbești, mă, frate? Ai fost crescut la morgă? Pe bune, n-am simțit o așa lipsă de empatie de la Jack Spintecătorul încoa. Că e și asta o chestie. Băgați, mă, niște cursuri de comunicare și de empatie la facultățile astea de medicină, că scoateți niște monștri. Iată mărturia unei doamne judecător care trece și ea prin spital. Nepăsarea celor din jurul meu, și mă refer aici la cadrele medicale. În două zile doar o singură asistentă m-a întrebat dacă am nevoie de ceva. În momentul în care am ajuns acolo, dilema lor existențială a fost: dar de ce nu vreau eu să plec acasă? Și am spus: nu refuz să plec din spital, vreau doar să vină un medic și care să-și asume că sunt ok și că, Doamne ferește, nu mor sub ochii copilului meu. Eu am putut să reacționez așa cum am reacționat. Însă erau oameni care erau ai nimănui acolo. Ce să zic, să n-ajungeți la ciocănelul doamnei? Poate i s-a părut femeii, mi-am zis. Poate n-a apreciat bine din cauza stării, din cauza nervozității, a panicii. Dar am văzut și asta. Medicul Benedek István, renumit profesor și coordonator al secției clinice de hematologie și transplant medular al spitalului din Târgu Mureș, a murit pe 1 septembrie 2020 de COVID. E cel mai ușor să legi bolnavul, să dezi masiv și să legi bolnavul în loc să stai lângă el și să dai doze mici sedative. Asta e procedura. Avem filmul registrat de bolnavii care au stat în aceeași încăpere, în care el coerent refuză să fie legat și totuși o legat. Greu, greu de înțeles, greu de acceptat că ar fi o practică la modul: leagă-i, mă, pe toți și mai trecem noi pe la ei din când în când. E inuman, mă, e dincolo de orice închipuire, e... Dar asta zic, poate nu înțelegem noi, nu? Poate nu se întâmplă așa. Șeful ATI de la Târgu Mureș spune că nici vorbă de așa ceva, că familia Benedek face aceste mărturii din răutate și din răzbunare. Cred că cineva ar trebui să explice al naibii de temeinic, așa, punct cu punct. Cred că guvernul ar putea să caute o clarificare pentru asta decât să-l caute toată ziua în fund pe Vlad Voiculescu. Mă rog, și Vlad Voiculescu ar trebui să iasă, mă, să vorbească, nu? Că în campania electorală îi găseam pe aici, pe la uși, să apară la emisiune, cădea înăuntru cum cade stoichiță la TVR când deschid băieții de la Sport redacția. Vlăduț, vino, mă, și vorbește cu oamenii. Dacă vii după ce te dau ăștia afară, să știi că eu nu te primesc. Na, trăim vremuri groaznice, e limpede, da? Ar fi aiurea să vedem că tocmai acum ne pierdem parte din ce numim noi umanitate. Doar fuga l-a scăpat de o moarte sigură pe un pacient internat cu COVID în spitalul Arădean din Grădiște. Vreo două zile am stat legat de mâini și de picioare sedat. Când m-am trezit efectiv, cum să zic eu,
cu mâinile și picioarele amorsite. În momentul în care te-ai zbătut, era greșeala vieții tale, pentru că imediat veneau și îți băgau, veneau cu o siringă pregătită și o băgau în perfuzii. A, e al naibii de greu să crezi că astfel de practici s-ar petrece în spitalele noastre. Tocmai pentru că există atâtea alte mărturii care vorbesc despre dedicarea, pasiunea și profesionalismul cadrelor medicale. Pe de altă parte, ce lucru îngrozitor nu se întâmplă în țara asta? Așa am ajuns, din păcate, să nu mai putem să spunem despre nimic. Nu, domne, exclus așa ceva. Mai degrabă, după 30 de ani de haos, zici, bă, nu cred că se întâmplă, dar n-aș băga mâna în foc. N-aș prea-ș crede. Iar când îl vezi și pe Neluțu Tătaru că se joacă de-a competentul în spațiul public, normal că te ia capul. Zici că el a inventat bulele din apa minerală, mă. Îl cheamă pe Vlad Voiculescu la raport, vorbește foarte, foarte afectat, așa, parcă îl întrerupem mereu din cine știe ce descoperiri științifice. Neluțu, tăticu, ia vino un pic, da, dă-ți șuvița aia rebelă de pe frunte a la ciocănitoarea UDI și zine și nouă cum e cu treaba asta. Spitalul modular de la Rezcani nu poate fi deschis. Unitatea care a costat 13 milioane de euro a fost închisă acum 2 luni pentru că sistemul de climatizare nu făcea față, iar pacienții și medicii stăteau în frig. Acum, apa de ploaie se infiltrează pe sub uși până pe holurile care duc spre terapie intensivă. Există un spațiu destul de mare sub uși, după cum puteți observa și în momentul de față apa tot se prelinge în interiorul tanului. A, știu, știu, nu ne fac pe noi 13 milioane de euro, mai ales acum când vin banii ăia mulți, mai luăm și cu împrumut, avem bancă Călău, măria ta. Dar am văzut că Neluțu era foarte ofticat că nu sunt paturi la ATI, la fel Câțu, la fel alții de pe acolo. Păi spitalul ăsta e făcut de voi, măi, hai, explicați, Neluțu, Câțuțu. Spitalul modular de la Lețcani ar fi trebuit redeschis săptămâna aceasta la 2 luni după ce s-a pus lacătul pe el pentru că era frig în saloane. Un raport al Corpului de Control al Ministerului Sănătății arată existența numai puțin de 31 de deficiențe. Una dintre ele viza tocmai sistemul de evacuare a apelor pluviale. După ce în Iași a plouat fără încetare aproape 24 de ore, apa a pătruns pe sub uși. A, natura, frate, gata, cum ziceam când eram mici, natura. Auzi, mă, să plouă 24 de ore fără încetare, cine mai văzut, mă, așa ceva? Domnul Câțu, dacă face spitale de-astea și din bani europeni, a? Dacă intră apa pe sub banii europeni, întrebăm, na, ne temem pentru banii pe care ni dau oamenii ăia. Adică până acum am văzut politicieni care sunt incapabili să ia bani europeni, da? Dacă de acum îi vom vedea pe unii care sunt incapabili să facă ceva bun cu banii europeni. Și la ce noroc avem noi, nici nu cred că se va întâmpla altceva. Infrastructura de la Lețcani nu este ideală, asta știm. Știm de asemenea că este nevoie de infrastructură mai multe, e nevoie de mai multe paturi de terapie intensivă. Iau și la Vlăduț. Ai zis-o la mișto cu metre sau cum? Nu e ideală infrastructura. E aproape, e acolo, e la un milimetru de a fi perfectă, dar nu e perfectă, în sensul că e frig, intră apa în ea și poți să mori. Dar altfel, bă, e beton, n-ai ce să zici, e lux. Dacă am crește zarzavat în spitalul ăla, n-am avea nicio problemă. E bine că oamenii nu și-au pierdut simțul umorului. Ce să zici altceva? E clar, ne-am țăcănit cu toți. Toți se laudă cu banii de la UE, da. Mai întâi l-au lăsat pe jupânul Olmare, a ieșit Neaferu ieri, a zis despre bani, apoi au ieșit toți. Na, te uiți ca omul când auzi de atâția bani, stai cu gura căscată, zici că a venit Beyoncé la noi în sat. Bă, când auzi miliarde, miliarde, a, ce Beyoncé zic eu aici, că e ca la Guță, tată, e ca la Guță când le cântă interlopilor. Așa s-ar banii de peste tot. Aproape că te și gândești, bă, 30 de miliarde acum, foi de mine, deci dacă dă Domnul câte o pandemie de asta la 5-6 ani așa, să mai luăm câte 30 de miliarde, aia o punem bine de toți. Na, facem și noi țară de aia frumoasă, domne, cu termopane, cu centrală proprie, cablu, o țară cu WC-ul în casă, cum ar fi? PNRR este construit de jos în sus, pe proiecte. Așa l-ați construit, de jos în sus? Dar nu era mai bine de sus în jos? Sau pălat așa, să-l punem la orizontală sau pe cant?
Nu, zic și eu, întreb, nu mă pricep la miliarde, dar să nu-l construiți naiba, prea înalt, prea lat, ne cade în cap, nu știu. Peste 2 miliarde de euro doar pentru infrastructură de sănătate, pentru construcția de spitale, pentru dotarea și construcția de ambulatorii, adică aceste zone unde vedem cu groază, intrăm în multe spitale din România, poate nu cele din București de top, dar în multe spitale din România intri și crezi că ești în 1980. Adică paturi ruginite, scaune de fier de acum 50-60 de ani. Ralo, habarna, ce faci, mă? Nu ne zici cum e prin spitale? Dar stai să întrebăm altfel. 2 miliarde, da? S-o luăm bătrânești așa, ușurel, mă, cârlane, că noi am mai văzut filmul ăsta. E, 2 miliarde pentru spitale, zici. Adică atât betoane cât și dotare? A? Cât costă un spital? 100 de milioane, cât? Pe acolo, nu? Dacă faceți voi vreo 200, 300, 400, 500 de milioane, adică ei ne zic, domne, avem 2 miliarde pentru spitale. Nu, frate, spune-ne așa, câte spitale, unde și când sunt gata? Sau le vopsiți pe astea pe care le avem? Cum, în ce culoare, mă? Verzi. Păi verzi, normal, a ales nuanța doamna Carmen, nu vă mai băgați, mă, voi. Și vă rog eu, nu mai faceți treaba asta. Nu ne mai spuneți, mă, despre beneficiile banilor. Sunteți nebuni? Ne tot spuneți toată ziua ce se poate face cu banii. Bă, om fi sărași, dar știm și noi ce se poate face cu banii într-o lume în care banii sunt totul. Deci spuneți-ne ce minuni poate să facă, nu știu, uleiul de nucă pe stomacul gol. Nu banii, mă, că știm ce pot banii. Revenind, câte spitale, Barna? Te gândești și îmi spui după pauză, da? Stați pe prima. Seară. Tâlc. Toc. Cum te-a bătut? Cu furtunul de la mașina de spălat? Să fie la fel de firesc să înveți despre asta, cum este firesc să faci școala de șofer înainte să te uși la volan. M-am dus și la doamna învățătoare și i-am zis, domnule, vedeți că e cam, îl mai atingeți dacă... Wow, ce cool! Știi cum vorbesc ei? Ce ai făcut cu mama? Deci asta ar trebui să facă un copil? E un mod de a educa copilul încă în care părinții cred. Eu te-am făcut, eu te omor. Nu e fake? Nici un pic. Serios? Absolut. Starea nației cu Dragoș Pătraru. Doar aici, la Prima TV. Sunt 7 pe teren, dar joacă milioane. Vă mulțumim că sunteți alături de noi. România! România strânge echipa de suporteri lângă Cristina Neagu pentru o calificare legendară. Mergem la Tokyo. Mergem la Jocurile Olimpice. România câștigă! Dar ce gol frumos! 20 și 21 martie. Visăm la vară cu cea mai frumoasă națională. România-Norvegia. România-Muntenegru. Meciurile decisive din turneul preolimpic se văd în exclusivitate la Prima TV. Haideți, haideți că s-a sunat de intrare, da? Unde eram? Ah, la planurile astea demente. Ce facem cu atâția bani? Ia, să vedem. În acest PNRR va fi un singur gestionar al domeniului de proiecte pe apă și canalizare. Un pas important. La dumneavoastră. Nu, va fi la Ministerul Mediului și un PNRR va fi o finanțare importantă de peste 1 miliard de euro pentru apă și canalizare. Fai de mine, ți-e și ciudă să mori, mă, în perioada asta? Ce dracu m-am chinuit zi de zi 30 de ani într-o țară de rahat și mor acum, mă? Tocmai când fac băieții ăștia lux? Nu, nici de-al dracu. Ci că așa sunt oamenii pe la țară. Să ne țină Dumnezeu, taică, să vedem și noi țara asta mare, să ne facem o poză cu ea și apoi o mierlim liniștiți, împăcați. România a rămas cumva de căruță. E, iar s-au blocat minerii în subteran, de data asta la mina de uraniu de la Crucea. Crucea o să se pună la toate exploatările. Nu e chiar aiurea că s-au blocat oamenii, adică și noi pare că vom fi blocați în case cât de curând.
160 de mineri la singura mină de uraniu din țară au rămas blocați în subteran. Minerii sunt supărați că nu și-au primit lepurile încă din luna ianuarie, iar suplimentul pentru hrana antidot, cei 30 de lei pe zi, nu i-au primit încă de anul trecut. Este o problemă sistematică la Compania Națională a Uranului. Amenință că vor intra în greva foamei. O și văd pe Turcan. Vai, dar eu n-am știut. De ce n-ați venit să-mi spuneți mie întâi? Of! Și apoi Câțu, cum vorbește el așa de nu pricep nimic. Mâine, deci mâine le blocăm, le dăm animalele. Bă, mai în ce, mă, că nu înțelege nimeni ce spui. Ei merg mereu la cace al maps. Alo? Lasă, am zis, lasă, nu le da nimic, lasă-i așa, să vedem când urlă după bani. Dacă iese urât de tot, abia atunci le dăm ceva, câștigăm timp. Mă pare că sunteți cămătari și învârtiți banii oamenilor, încasați dobândă, ce naiba faceți? În curând vom vedea minerii închizându-se preventiv în mină. Bună ziua, ne aflăm la mina Petrila, unde 25 de mineri au intrat în greva foamei. Vom sta chiar acum de vorbă cu unul dintre ei. Bună ziua, cum vă numiți și de ce ați intrat în greva foamei? Bună ziua, mă numesc Vasile, prietenii spun Sile, puteți să-mi spuneți și asta la fel, dacă vreți. Și ați intrat în grevă, să înțeleg, pentru că nu v-ați primit salariul? Nu, ați înțeles greșit. Am intrat în grevă pentru că urmează să primim salariul peste 5 zile. Și de ce protestați atunci? Profilactic. Mă scuzați, cum ați spus? Preventiv, draga mea, așa vorbim noi în mină. Nu prea merge școala la suprafață, a? Rețineți ce vă zic eu aici. Dacă nu protestezi, nu primești nimic. Am înțeles. Sigur că mai devreme la fel. Deci, haideți să recapitulăm. Fii atent, nu plecăm de aici până nu sunt eu sigur că înțelegi, da? În septembrie 2016, prin ordonanță de urgență, se înființa Autoritatea pentru Reformă Feroviară. Principalul obiectiv de activitate îl constituia cumpărarea de trenuri noi cu fonduri europene. Cât material rulant s-a achiziționat până acum? Zero. Au trecut de atunci 4 ani și jumătate și din banii europeni pe care aveam la dispoziție nu a fost cumpărată nici măcar o roată de tren. Vai, păștia n-ați uitat să-i plătiți? Ce s-au mers plățile? Iar Raluca Turcan vine și cere dreptate. Vă dați seama, 4 ani au luat bani ăștia fără să miște o piatră din loc. Și mai ales fără ca cineva să se sesizeze, să zică: bă, ce facem, mă, cu morții ăștia? Îi mai plătim mult? Da, mă, tași din gură, îi plătim. Las că luăm de la mineri, avem de unde. Ia să citim noi acum ceva dintr-un document. Iată, de la Camera Deputaților. În luna ianuarie 2021, numărul salariaților din domeniul activității de creare, programe pentru calculator, beneficiar de scutire de impozit pe venit, a fost de 67.038. Totodată menționăm că impactul scutirii de la plata impozitului pe venit este de aproximativ 75 de milioane de lei lunar. Domnul Câțu, asta e calea? Păi mergeți, domne, și povestiți-le minerilor despre cei 1,5 milioane de aitiști care au venit în țară și cum sunt ei scutiți de impozit. 75 de milioane de lei pe lună. Oare nu se putea face nimic cu banii ăștia? Minerii și muncitorii acestei țări vor aprecia astfel de povești. Domnul Câțu, telenovele cu aitiști? Mamă, moartea lor! Și cu banchier, dacă aveți ceva la fel, se tăvălesc de plăcere, domne. Uite, vă mai amintiți de asta? Mie nu mi se pare normal ca aitiștii să fie scutiți de plata impozitului pe venit. Orice venit trebuie impozitat. Nu pot să creez facilități fiscale care îmbracă forma unor privilegii. Asta zicea Ludovic Orban în anul 2019. Dar haideți să vă mai arăt niște chestii și o să vedeți apoi de ce. TVR și Societatea Română de Radio ar putea avea câte 2 șefi, astfel încât împărțirea funcțiilor în coaliție să împace pe toată lumea. Potrivit unor surse politice, aceste instituții ar putea avea câte un președinte și câte un director general. Cu alte cuvinte, nu s-au putut înțelege în coaliție, mă, cum să-și împartă funcțiile între ei, așa că mai înființează niște posturi de conducere, ca să aibă, domne, fiecare partid pe cineva proptit acolo. Nu poți să faci așa ceva și să pretinzi că lucrezi pentru cetățeni. Cum adică să puneți câte 2 oameni la TVR și la SRR? Ce e asta, mă?
Deci la voi problema e nu cum puneți instituțiile astea pe picioare, cum le faceți să funcționeze pentru interesul public, ci cum să controlați voi mai bine ce se întâmplă acolo. Superb! E, de ce am plecat de la minerii care s-au blocat în subteran și am ajuns la șefii TVR și SRR? Simplu, pentru că în vreme ce oamenilor li se spune bă, înghețare, performanță, tăieri de sporuri, ei la vârful țării își creează posturi, scutesc de taxe pe cine consideră ei, își înșurubează oamenii de partid peste tot. Bă, e jalnic, nici cu PSD-iștii nu era așa, mă. Și încă una, Turcan a publicat într-un final rahatul ăla de lege care nu-ți mai dă pensia dacă vrei să muncești după pensionare. Întrebare, oare e pentru toată lumea la fel? Sunt exceptate persoanele care încasează în momentul de față venituri sub formă de drepturi de autor sau membrii Academiei Române. Sunt exceptați, deci, membrii Academiei Române. De ce? De ce sunt unii exceptați și de ce tocmai membrii Academiei Române? Că așa vrea, domne, coaliția de centru noaptea, că unii sunt mai altfel decât ceilalți. Sigur că e neconstituțional, dar de asta ne împiedicăm doar când e PSD-ul la putere, nu? Ăsta e proiectul de țară, e clar. Fraierii sunt ținuți mereu sub amenințare și fără plată, mineri, personal medical care vaccinează, iar șmecherii își înființează funcții noi, posturi noi, ca să aibă unde să-și angajeze oamenii. Unii sunt scutiți de taxe, alții nu. Unii nu mai au dreptul la pensie, alții au. Super, o societate foarte dreaptă e asta. Nu, și e fix ce ne-au promis partidele astea în campania electorală, nu? M-am săturat! Și acum, doamnelor și domnilor, pentru că s-au spus multe despre vaccinuri în ultima vreme, dar din păcate n-ascultăm pe cine trebuie. Când vine vorba despre sănătate și despre medicamente, trebuie să vorbim cu experții, oameni buni. N-ajută la nimic dacă îi ascultăm pe toți nebunii cu creierul plin de conspirații de pe internet. Așa că am invitat în această seară un expert ca să ne spună câte ceva despre vaccinurile împotriva COVID-ului. Și o am aici, alături de mine, pe doamna Michelle Pfizer, expert în vaccinuri. Bună ziua, doamnă! Bună ziua! Bună ziua! Mă scuzați, înainte să trecem la subiect, n-am găsit, când am făcut documentarea pentru emisiune, unde anume sunteți dumneavoastră medic. Domnul meu, eu nu sunt medic. Nu sunteți medic. Am înțeles. Nu sunteți expertă în vaccinuri, în imunologie? Ba da, sigur, dar mă pricep la vaccinuri, dar nu ca medic, ca degustător. Poftim? Sunt degustător profesionist de vaccinuri. Asta este meseria mea. Încerc diverse vaccinuri și îmi dau cu verdictul în legătură cu ele. Asta este mai bun, ăsta pișcă un pic mai tare, ăsta are note de fructe de pădure cu ARN mesager. Am înțeles. De fapt, n-am înțeles. Adică dumneavoastră încercați mai multe vaccinuri? E voilà. Vedeți că ați înțeles? Voilà. Păi, și câte vaccinuri vă faceți dumneavoastră? Adică n-aveți de-astea efecte secundare? A, nu, chestii? Pentru că eu doar degust vaccinul. Injectez vaccinul în mână. Așa. Masez frumos să treacă puțin prin mușchi, okay. Să-i simt notele particulare și pe urmă îl elimin, dacă vreți, îl scuip, cum ți-ar zice. Îl scuipați? Vorba vine. Îl masez așa până iese exact pe unde a intrat. Nu de alta, dar dacă fac mai multe, le amestec, mă doare capul după aia și nu e bine deloc. Vi s-a întâmplat să vă doare capul după vaccin? Doar dacă le-am amestecat. Dacă te vaccinezi cu măsură, nu se întâmplă nimic. Am înțeles. Bun, ok, haideți să trecem la subiect. Deci, care vaccin e mai bun dintre astea care se folosesc acum? Vreți părerea mea sinceră? Da, clar, de asta v-am invitat. Că toate sunt la fel de bune, le-am făcut pe toate trei și pot să spun că după niciunul nu am făcut COVID. Și alte diferențe n-ați observat? Aș putea spune că la Pfizer am stat un pic mai mult la coadă, plus că m-am dus tocmai la fete. Poliția! Prindeți, domnule Hoața! Prindeți, domnule Hoața! S-a băgat în față la vaccin! Hai, luat-o la gura pensionari! Avem o emisiune aici! Dacă stai cu toate vaccinurile și te-a urcat la cap! Pune, domnule, mâna pe amă, lasă fructele mâna aici! Hoață, vino! D
de săptămâni bune tot auzim, uite valul, vine cocoașa, vine dintele de fierăstrău, hai cu paturile, hai cu ATI-ul, hai să ne pregătim de valul 3, că e mai bine să fim pregătiți decât să... Cum era, domn președinte? E mai bine să ne pregătim decât să nu ne pregătim. Ia, that is correct. Și adevărul e că ne pregătim. Cum să nu ne pregătim? Păi, dar nu ne pregătim noi. Uite cum ne pregătim pentru terapia intensivă din valul al treilea. Ministerul Sănătății ține blocate numai puțin de 40 de ventilatoare primite ca donație din partea statului german. Deci de pe 15 decembrie, Ministerul Sănătății avea aceste 40 de ventilatoare primite din Germania. Iată, ventilatoare din Germania, domne, foarte puțin rulate, le-a folosit o pensionară până la piață și înapoi. Mă rog, nu cred că-s folosite. Sigur, sunt ventilatoare noi, la țiplă, care stau degeaba din decembrie 2020 într-un depozit al Ministerului Sănătății. Bă, cineva trebuie să meargă la pușcărie pentru asta. E, abia în aceste zile, o comisie din minister va decide unde vor ajunge aparatele. Oare comisia asta există sau trebuie înființată și ea? Mă, dobitoși sunteți, mă! Ministrul Sănătății aruncă din nou vina pe cei de la Comisia de Specialitate de ATI din minister. A, uite că există, nu? Asta e foarte bine. Măcar atât să avem, domne, comisii de specialitate, că în rest ne descurcăm noi. Vă spun, dacă avem comisii, lupta cu valurile de COVID e pe jumătate câștigată. Dacă mai punem și o pătură la ușă ca să nu intre valul 3, ne-am scos. Spitalul modular de la Lescani. O pătură pusă la una dintre uși nu a reușit să oprească apa. Da, celebrul spital modular despre care am vorbit și mai devreme. Tot îmi vine să-i zic spital modular. Că asta e până la urmă. Cu asta ne-am ales în urma investiției de 13 milioane de euro. Cu un modular în brațe. Da, gata, destul cu vorbele, să trecem la fapte. Să ne pregătim de valul al treilea, nu? Uite, spitalul municipal din Oradea, spital COVID, a rămas fără medicamente. Mi-au confirmat că sunt disperat. Spitalul este plin, nu au nici tocilizumab, nu au nici remdesivir. Remdesivirul este distribuit de către Unifarm, iar Unifarmul nu mai răspunde la comenzi de o săptămână. Oamenii sunt disperați. Este responsabilitatea directă a Ministrului Sănătății și nu înțeleg de ce face orice altceva decât să se ocupe de... Ce ai făcut, mă? Florian Bodog, fostul ministru PSD al Sănătății. L-au sunat tovarășii lui de acolo, de la spital, să le facă rost de medicamente. Dar n-a reușit. Pare că nu se iau pe pile. Le distribuie doar compania statului, iar compania doarme în bocanci. Florian Bodog e tipul care în mandatul său n-a fost în stare să asigure vaccinul antigripal. Poate vă amintiți celebra scenă în care premierul Mihai Tudose își bătea joc de el în ședința de guvern. Acum, iată, același Bodog îl ceartă pe Vlăduț. Ale vieții valuri, ce să? Că tot vorbim despre valuri. Că pe noi, până la valurile de COVID, ne-au paradit valurile de PSD-ism, de PNL-ism, de PD-lism, acum de USR-ism, plusism și așa mai departe. Politica, eu mă troacă de porci, ascultați-mă pe mine. Da, transparența, domne, ce mai face transparența? Unde-i, mă, transparența? Unde-i, mă, transparența? Transparența? Ia uite, mă, sau... De fapt, câțu. Transparență 100%. Am încercat să fim cât mai transparenți. Orice demers în direcția transparentizării. Câțu transparentul ar trebui să-i zicem. Cum umblă el cu transparența în gură? Na, că am ajuns să-l parafrazăm pe Bombonel. Și când colo ați văzut cum e cu transparența lui Câțu? Cum e și cu transparența lui Barna și a lui Kelemen Hunor? Adică zero, tati, opacă. Dacă vrei să vezi și tu ca tot omul cine îi consiliază pe șefii la țară, cum să zice, te lovești de un zid. Guvernul a șters de pe site aceste informații. Premierul Florin Câțu, ca să știți, are un director de cabinet și 4 consilieri. Vicepremierul Dan Barna are un director de cabinet și 2 consilieri. Iar vicepremierul Kelemen Hunor are, atenție, un director și 7 consilieri, tăticu. Vreți să știți mai multe despre ei? Ghinion? Nu e voie. Transparență, da, dar până aici, bă, la ușa lui Câțu.
ziarista care a documentat subiectul pentru publicația Press One a sunat la guvern: domne, dați-mi și mie numărul purtătorului de cuvânt al guvernului, pentru că într-adevăr se pare că acest guvern nu are un purtător de cuvânt. Bă, nici nu ne-am dat seama. Cu atâta transparență, adevărul e că ce-ți mai trebuie, domne, purtător de cuvânt? E, știți ce i-a răspuns persoana de la guvern? Faceți o cerere pe legea accesului la informații de interes public. Totul mi se părea neverosimil. E, ziarista a insistat: bă, serios? Trebuie să fac o cerere ca să aflu numele purtătorului de cuvânt? Păi nici pe vremea PSD-ului nu era așa, mă. La care funcționarul de la guvern: mai aveți și altă întrebare? Jegos, absolut jegos. Da, iată, se pare că au rămas niște dâre de ciordache pe acolo, deși pe vremea lui CV-urile consilierilor nu cred că erau secrete. Deci, domnul Câțu, cum facem, domne? Dai drumul la informații sau vorbim cu băieții din echipa lui Vlad Voiculescu? Poate le publică ei? Păi ce mare șmecherie, nu? Alo, Enoriașii? Ați auzit ce a zis domnul Teo Bărbosu de la Constanța, da? Despre fumat în post, despre... Cacu vă pun să faceți 100 de mătănii! E, Răzvan Anghelescu a mers să verifice situația în teren. Vax populi. Puteți să vă abțineți de la fumat, de la băut? Da, bineînțeles. Dacă nu avem nevoie de ceva, de motorini, de muzicali, ce facem? Nu trebuie să mâncăm și noi ceva? Vă întreb de fumat și băut. Nu. Mai fum. Dacă vreți să fumi acasă sau ceva, un spriț acasă, asta e altceva. De fumat, fumat? Da, fumat. E un păcat fumatul? Dom'le, ce să vă zic, că... cred că nu este un păcat. Fumează alții mai șmecheri, mai mari. Dar noi care suntem niște părlici. Ce? Nu este un păcat să fumăm sau să bem? Păi, și Iisus a băut un pahar de vin, dar noi... Astea sunt viciile noastre, noi fiecare să... De ce credeți că biserica spune lucrurile astea? De ce spune că e păcat să fumăm, e păcat să... Ei, toată viața lor au vrut ca să fie capii lumii și... Acum ei tot continuă, că ei ar vrea să conducă lumea. Biserica asta. Biserica asta. Dacă puteți să vă abțineți de la fumat și băut în timpul postului. Cum vrea biserica. Amen, ce-o treabă. Eu, cât femeile, femei, vreau numai femei. Sunt păcate, băutura, fumatul, sunt păcate astea? Nu știu, n-aș crede. N-aș crede așa ceva. Că sunt păcate. Nu sunt. Nu sunt așa ceva. Și din cauza ce? Lumea au multe necazuri. Poate să fumezi o țigară sau o jumătate țigare, de la probleme. Și cu băutura la fel, tot așa. Tot la fel. Te mai încurci cu cineva, hai să beau ceva de necaz. Încolo nu ai cum. Dar nu sunt păcate, spune. Nu se supără. Nu ai cum să fii păcate. Nu se supără Dumnezeu pe noi? Nu. N-are cum. Pentru mine, eu vorbesc pentru mine, nu. Nu pot, că de unul singur și eu pentru mine nu pot să ți-o pot. Vă rog să mă iertați. Puteți să vă abțineți de la țigări? Mai rău de alea. Mai rău de alea. E un păcat fumatul? Da, e păcat. Într-adevăr, e păcat. Dar nu puteți să... Păcat că scurtează. Din ceva scurtează, dar... Din ce scurtează? Oricum, din zile. Din zile. Dar oricum, când ne dă Dumnezeu... Dar nu puteți să vă abțineți în post la adevăr. Nu. Asta mă ierte Dumnezeu, nu pot da așa. Se supără dacă vă vede cu țigara în gură Dumnezeu? Dacă nu l-am văzut, nu știu, să-l văd fața, că-i supărat, că-i bucuros, nu știu. Vreau să văd dacă în postul ăsta puteți să vă abțineți de la fumat și de la băut. Nu pot. De ce? Nu pot, dacă sunt fumător. Este un păcat fumatul? Nu. Nu este un păcat. Nu. Dar biserica de ce credeți că spune lucrul ăsta? Ortodoși. Suntem ortodoși și Dumnezeu ne iubește pe toată lumea. Chiar dacă fumați, vă iubește? Da. Și nu puteți să vă abțineți? Nu. De ce? Nu pot. Dar de la băut? Nu. Nici tu m-a pus. Nu. Cât vezi pe zi? Nu să știi. E așa, în funcție de... Da, depinde că poți să duci. Și biserica spune să nu mai fumăm, să nu mai bem, că sunt păcate mari. Cum vedeți lucrul ăsta? Vi se par păcate, nu sunt păcate? Da, fiecare face ce vrea. De bubeu, dar nu pasă mai rac. Nu să ziceți că sunt ăla alcoolic sau... Nu, nu puteți să renunțați nici la băut în post. Cât un păr de țică, dacă mai pun la muncă, asta e altă treabă.
E un păcat, e un păcat păhărelul sau nu e? Nu e, domnul, nu e. Nu e niciun păcat la nimic, la nimic. Ni la muncă. Ni la muncă, la nimic, nu e. E păcat că ești de la un pofă de la noi. Adică sunt doi aici în comun parte la noi. Și e... El a zis că nu-i păcat că mănânci, că nu știu, e păcat ce iese din gură. Eu îi mai zic la ăștia, îi mai zic, dați dracule țigările că vă termină. Vă termină. Că așa beau și eu o țuică înainte de masă. Mai mult nu. Dar e și un păcat fumatul? Nu sunt o fie. E păcat. În fața... Nu, eu lucram la abator și fumam câte trei pachete de țigări carpați. Și pac, am renunțat la ele. E un păcat să fumăm? E foarte păcat, care fumează, e riscul dânșilor. De ce e păcat? Păi, riscul vieții, sănătatea e curată și mai curată. Și alcool la fel, toate sunt grămadă una peste alta. Se întâmplă chestii frumoase în acest weekend la Prima TV. Avem meciuri importante de handbal, două la număr. Reprezentativa noastră feminină joacă sâmbătă de la 20:30 cu Norvegia și duminică de la ora 17 cu Muntenegru. Hai, fetele, hai să le mai batem și noi pe scârbile alea din Norvegia, că nu mai pot! Sâmbătă începe și emisiunea Super Nanny, dar despre asta și despre cum să ne înțelegem cu copiii, mai ales în această perioadă atât de dificilă, voi discuta imediat cu Urania Cremene la Tâltoc. Stați cu noi!